Astăzi, desfacem una dintre cele mai accesibile friteuza cu aer cald de pe piață, S-18 Air Fryer, cu o putere de 2400 de W, afișaj digital și control tactil. Are o capacitate de 6 litri, ideală pentru 23 de persoane, și e perfectă pentru gătit rapid, fără ulei, cartofi crocanți, carne suculentă, legume sau chiar deserturi. În plus, e compactă și ușor de luat chiar și în concedii, dacă vrei să mănânci sănătos oriunde ai fi. Hai să vedem ce e în cutie. Rămâi până la final pentru a vedea cum a ieșit primul nostru preparat. Iar acum partea interesantă, consumul. La 2400 W, dacă o folosești timp de 35 de minute, consumă aproximativ 1,4 kW pe oră. Asta înseamnă cam 1 leu și ceva, în funcție de prețul curentului. Deci e nu doar practică, ci și eficientă.